în străinătățuri. Ba pe acolo, ba pe acolo. După aia n-a mai fost nimeni care să ne bată, să ne spună Și să stăm drepți. nu știu cum e, că trec pe o oglindă și asta și îmi văd. Zic, nu, Doamne, Dumnezeul e Dar să treci mă prin îndrept. spatele oglinzii. Și mă îndrept și pe urmă uit. Și viu așa și tare mă simt bine. Și stau așa și zic, aoleu, păi mă simt bine că am asta în spate. Și iar mă dau așa și iar mă... Dar se închipui la coșarcă, dacă o fi și el îl cheamă și are și în spate coșarca, păi... A, păi da, și în față și în spate e bogat. Da. Și uite așa, dragii mami, eu vă rog să mergeți înainte frumos și să mă întreceți Da. în vârstă și în putere și în frumusețe sufletească. Și îngheamă, și îngheamă. Da, astea sunt ale mele și eu trimiteți-le, că poate că nu mor. Și le duc eu. Nu le mai duceți dumneavoastră. Da, nu mai e nimeni să ne zică să stăm drepți. Da, domnule, nu știu cum e cu aia. Cum stăteam așa. M-am întâlnit cu o domnișoară, o doamnă, absolventă în 73. Zice, doamna Nica, și ba, dar unde este costumul ăla blămărin? Și unde este când stăteați dreaptă și nu știu ce? Zic, draga mame, le-ați mâncat.